Hai în bucătărie. Spărată Betty? Hai acolo în cameră. Aici? Aici. Ce să facem aici? E supărată Betty? Da. Nu acolo, nu acolo! Nu acolo, că doarme Elisa acolo! Haide aici! Hai! Hai, căpriță! Ța, căpriță, ța! Păi ce tot faci? Hai, dă-mi un pupic. Dă-i un pupic la aparat. Un pupic. Dă-i un pupic. La Irina și la Elena le-ai dat un pupic? Da. Da? Zici ceau. Ceau. Cine ceau? La cine? La cine zici ceau? Ceau. Cine? Elena Elena, ceau. și Irina Lina, ceau. și Moris Ceau, Moritz. și Miki Miki, ceau. și Fabio. Ceau, Fiabo. Fabio. Mă zi odată, Fabio. Fiabo. Na, ceau. Ceau.